În sudul litoralului, autoritățile au mărit taxele și impozitele, așa că în noul sezon turiștii vor scoate mai mulți bani din buzunare pentru un sejur. Impozitul pe teren și clădire a crescut cu 50% față de anul trecut. Gândiți-vă la faptul că hotelierii și-au făcut pachete din toamna anului trecut, din septembrie, au intrat în programele de early booking cu reduceri de chiar până la 25%, au aruncat în piață aceste pachete, iar în luna ianuarie au fost anunțați că le-au crescut taxele cu 50%. E vorba de plajele, care nu sunt deloc organizate, și așa cum știți foarte bine că sunt foarte multe hoteluri care nu au plajă, sunt alți care vând, de exemplu, fier veche, vin și se operează plajă. Și ce e anormal, dar din păcate toate întâlnirile noastre sunt formale, nu sunt pragmatice, ne place să ne vedem, suntem foarte buni la prima întâlnire, dar a doua nu se mai face decât la anul. În stațiunea Mamaia lucrurile stau ceva mai bine. A fost deja stabilit calendarul evenimentelor din acest sezon, dar hotelierii au câteva nemulțumiri. Voucherele de vacanță trebuia să intre de la 1 martie, s-au devansat probabil din conjunctura politică pe care am trăit-o cu toții. Ele se duc undeva la 1 iulie. L-am rugat pe domnul ministru, pentru că e târziu pentru litoral, 1 iulie l-am rugat să devanseze cu o lună, 1 iunie, în așa fel încât cei care beneficiază de vouchere să aibă posibilitatea să și cumpere un sejur la mare. Sigur că și la 1 iulie nu e rău, dar vor funcționa mai puțin pentru litoralul românesc, dar mai mult probabil pentru zona de munte. După cum știți, la ora actuală nu sunt bugetate aceste vouchere de vacanțe, le vor fi bugetate la rectificarea care va avea loc în vară. La 1 iulie vor intra în vigoare. Ele sunt valabile un an de zile. Într-adevăr, nu putem să spunem că vor fi pierdute aceste vouchere de către cei de pe litoral. O mare parte trebuie să se ducă și în zona montană, pentru că despre asta vorbim, nu se poate. Deci asta este discuția, că toată lumea, într-un fel, vrea să tragă doar pentru el. Nu, haideți să ne înțelegem, trebuie să tragem toți pentru țara asta. Pentru mini-vacanța de 1 mai, hotelierii au scos la vânzare pachete turistice care pornesc de la 300 de lei pentru un sejur de 2 nopți la un hotel de 3 stele și ajung până la 1200 de lei la 4 sau 5 stele.